ce nu ai nevoie de ERP, afirmam că firmele care au contabilitate externalizată nu au nevoie de ERP, ci de o altă soluție. Această altă soluție este o soluție de automatizare a proceselor companiei, de la CRM la vânzare, facturare, livrare, aprovizionare și așa mai departe. Practic, aceste firme au nevoie de echivalentul unui ERP, dar fără financiar contabilitate. Stați alături de mine și vă voi demonstra că Soft Manager CRM Plus este o astfel de soluție. Azi vom lua cazul unei companii ipotetice care are următoarele procese. Marketing, vânzări, proiecte ca livrări complexe de soluții și servicii, warehouse management, aprovizionare, financiar contabilitate. Am să vă arăt unde părăsim zona CRM pentru a intra în categoria de funcționalități ERP. Asta este important, pentru că veți vedea că Soft Manager CRM oferă aceeași automatizare a proceselor pe care o obțineți folosind simultan un produs CRM și unul ERP, integrate. Începând în zona de CRM, compania noastră are activități de marketing. Lead-urile vin de pe website, din campanii de email marketing și prospectare directă. Soft Manager CRM vă va prelua automat lead-urile capturate pe website. Un mecanism similar este folosit pentru a colecta lead-urile de pe Facebook. Soft Manager se integrează cu Facebook, ceea ce este foarte util dacă folosiți această rețea socială pentru activități de marketing. Odată intrate pe lista de oportunități, acestea sunt alocate vânzătorilor. Procesul de calificare poate începe. În funcție de procesul de vânzare, se face calificarea oportunității în prospect. Acest proces de calificare poate fi obiectivat folosind meniul proprietăți, unde putem cere vânzătorului să înscrie elemente obiective care justifică decizia de calificare. Majoritatea directorilor cu care vorbesc se plâng că nu au capacitatea de a-și controla forța de vânzări. Se tem că prognozele de vânzări se bazează prea mult pe opiniile forței de vânzări și prea puțin pe realități obiective. Aceste proprietăți permit obiectivarea avansării în procesul de vânzare, dar acesta este un subiect amplu pe care am să-l abordez în alt film. Odată calificat, prospectul poate primi o ofertă. Suntem în cadrul procesului de vânzare și ne bucurăm de automatizarea generării de documente și a fluxurilor de vânzări. Oferta îmi permite să generez comandă, contract, factură, aviz marfă, NIR, comandă de producție, tichet, AVB, urmărire colectă. Aceste automatizări sunt exact ceea ce caută companiile. Productivitate și trasabilitate. Utilizarea acestor funcții nu numai că reduce birocrația clasică din companie, dar elimină etape din procesele de afaceri. Procesele devin mai scurte, mai rapide și costă mai puțin. Practic, în acest moment, trecem din CRM într-o zonă de procese de afaceri tipice sistemelor ERP. Într-un film anterior, am explicat diferența între CRM și ERP. În esență, ceea ce se întâmplă în CRM nu se înscrie în contabilitate. Ceea ce se întâmplă în ERP trebuie să aibă consecințe contabile. Facturi, încasări, livrări, achiziții, fabricații, investiții și așa mai departe. În filmul De ce nu ai nevoie de ERP, afirmam că firmele care au externalizat contabilitatea nu au nevoie de ERP, ci de un produs de automatizare a proceselor de afaceri care să se oprească la nivelul contabilității primare. Acesta este un astfel de sistem. Iată modulele tipice. Modulul proiecte permite urmărirea proiectelor interne și a proiectelor pentru clienți. În funcție de specificul afacerii, permite urmărirea proiectelor pe etape, activități, contracte și resurse. Sunt multe companii pentru care managementul proiectelor este core business. Nu este lipsit de importanță că gestiunea proiectelor are loc în aceeași soluție software cu managementul clienților, cu asistența pentru clienți și cu managementul activităților companiei. Poți urmări proiectele din perspectiva executării etapelor, dar și din perspectivă financiară. Modulul tehnic permite gestiunea următoarelor activități. Service și helpdesk. Îl folosești ca să gestionezi un call center cu solicitări de la clienți, cerere de asistență, reparații, intervenții, retururi. Dacă automatizezi aceste activități, capeți controlul timpului și costurilor asociate. Îți poți permite să semnezi contracte de tip SLA, Service Level Agreement, prin care promiți termen de prelucrare și rezolvare a solicitărilor clienților. Îți poți permite pentru că ai posibilitatea să le gestionezi. Altfel, nu poți promite nimic și nu poți demonstra care a fost nivelul tău de performanță în contract. În cât timp ai răspuns, în cât timp ai rezolvat.
Gestiunea flotei de vehicule este importantă pentru companiile care dispun de un parc auto important. Gestiunea echipamentelor este un modul destinat celor care folosesc echipamente care trebuie întreținute și administrate pentru că sunt esențiale pentru afacere. Modulul de stocuri este ceea ce te aștepți de la un produs de tip ERP. Și chiar mai mult decât atât. Faptul că acest modul este integrat în același produs în care ai și CRM-ul este mai mult decât important. Dacă, de exemplu, pentru forța ta de vânzări este important să știe dacă un produs solicitat de client se găsește în stoc, atunci informația se află la îndemâna sa, fără alte integrări, fără să acceseze alt produs software. Acum, dacă magazinele tale sunt complexe, cu zone de gestiune, dacă stochezi mărfurile nu numai orizontal, ci și vertical, adică în rafturi, dacă ai multe depozite, atunci multe ERP-uri de Tier 2 se vor dovedi insuficiente. Nu și Soft Manager CRM, care prin modulul depozite îți pune la dispoziție capabilități tipice programelor de warehouse management. Dacă ne uităm la resursele unei companii, acestea sunt active corporale, fixe și bani și oameni. Am văzut cum sunt gestionate activele fixe. Oamenii sunt gestionați de modulul resurse umane, unde gestionezi angajații și introduci mondajele. Asta face posibilă o imagine clară în procesele de afaceri gestionate de Soft Manager CRM. De exemplu, dacă gestionezi un proiect, vei putea să asociezi acestuia pontajele și costurile. Știți care este principala solicitare a managerilor când cumpără un sistem informatic? Ei vor rapoarte, informații. De-a lungul carierei mele am vândut și produse software care erau deficitare la acest capitol. Este foarte frustrant să ai datele, dar să nu ai suficiente rapoarte care să-ți permită să le folosești. Nu este cazul aici. Modulul de rapoarte vine cu un număr suficient de mare de rapoarte configurate. Rapoarte despre oportunități, conturi, oferte, comenzi, contracte, facturi, servicii, etapele de vânzare, evoluția vânzărilor și rapoarte cu privire la utilizarea produsului de către echipă. Rapoartele sunt grafice, arată bine și sunt ușor de interpretat. Mai mult, produsul vine cu rapoarte tip pivot configurate. Tot în acest modul ai posibilitatea de a adăuga rapoarte de tip KPI, Key Performance Indicators. Aș vrea să ne oprim puțin aici și să analizăm această funcție. Să zicem că vrei să gestionezi forța de vânzări în Soft Manager CRM. Le aloci conturi, le aloci oportunități în mod automat, folosesc sistemul ca să le califice, să-și gestioneze și documenteze activitatea de vânzări. Dau telefoane, au întâlniri, trimit oferte, le transformă în comenzi, facturează. Dacă ți-ai făcut KPI-urile corect, tot ce s-a întâmplat în luna anterioară găsești reflectat în acestea. Cât a muncit fiecare, cât de eficient au muncit și cu ce rezultate. Dacă priviți în ansamblu produsul, veți regăsi ceea ce am anticipat în filmul anterior. Un produs de automatizare a proceselor de afaceri unei companii care are contabilitate externalizată, CRM și toate elementele tipice unui ERP, mai puțin modulul financiar contabil. Ok, veți spune. Dar atunci ce facem cu funcția financiar contabilă, esențială pentru companie? Acest sistem asigură contabilitatea primară, care este apoi transferată către furnizorul de servicii de evidență financiar contabilă. Cea mai bună soluție este integrarea cu softul informatic folosit de firma de contabilitate. Soft Manager CRM are dezvoltată integrarea cu Saga, de departe cel mai popular produs între firmele de contabilitate. Există un API pentru a conecta Soft Manager CRM cu alte sisteme. Soft Manager face parte din grupul Arops, care a dezvoltat integrări cu zeci de soluții de contabilitate și ERP prezente în piața românească. Aș vrea să ne oprim puțin și să discutăm ce înseamnă asta. Cu Soft Manager CRM ai un CRM performant care se integrează cu website-ul și cu Facebook. Aici ai tot ce te aștepți de la un CRM. Managementul vânzărilor, alocarea conturilor, activitatea agenților, procese de vânzare, rapoarte de efort și de eficiență, pâine de vânzări, dar și KPI care să îți arate care e eficacitatea forței tale de vânzări în ansamblu și pe fiecare persoană. Ca fost director de vânzări, îți spun că așa ai control, automatizare, obiectivarea deciziilor tale de vânzări și management al personalului. Ai premisele necesare pentru un management orientat spre vânzări și nu spre birocrație. Ok, acum vine partea de ERP. Și nu vine oricum, ci prin automatizări care și-au originea în zona de CRM, cum ar fi generarea de document automat, bază de date unică pentru CRM
și celelalte module. Ai tot ce caută un manager la un CRM integrat cu un ERP, mai puțin funcția financiar-contabilă. Ai datele primare pregătite pentru a fi transmise automat sistemului firmei de contabilitate. Este exact sistemul de care are nevoie o firmă dinamică, în creștere, dar care a externalizat funcția financiar-contabilă. Bugetul implementării pentru un CRM integrat cu un ERP de Tier 2 este de cel puțin 40.000 de euro. Multe dintre firmele care formează această piață tăcută a firmelor care au externalizat contabilitatea nu au forța financiară pentru a implementa un ERP și un CRM de Tier 2. Și nici nu este nevoie, cât timp există soluții ca Soft Manager CRM. V-am promis să vă arăt că există în piață soluții pentru firmele care au contabilitate externalizată. Aceste firme reprezintă majoritatea firmelor active. Aceasta este o astfel de soluție. ERP și CRM pentru companiile care nu ar trebui să-și cumpere ERP. Văd era demonstrant. La revedere!